Geamurile fumurii sunt un accesoriu des întâlnit la automobilele moderne. Geamurile fumurii au rolul de a feri pasagerii de razele soarelui, de căldură și, de ce nu, de privirile indiscrete ale trecătorilor. Există două metode de înnegrire a geamurilor. Prima prin ionizare și a doua prin aplicarea unei folii autocolante dedicate. În acest reportaj vom prezenta realizarea geamurilor fumurii prin ionizare. Totul începe la sediul firmei Sen92 din Pitești. Firma are printre domeniile sale de activitate realizarea de geamuri fumurii post-vânzare. Ionizarea se poate aplica tuturor tipurilor de geamuri auto, clare sau colorate. Automobilele sunt aduse la Sen92 în vederea ionizării suprafețelor vitrate. Procedeul durează în jur de 4 ore. Prima etapă a realizării geamurilor fumurii constă în demontarea geamurilor, de obicei a lunetei și a geamurilor laterale. Registrul auto român impune ca parbrizul să rămână clar. Poate fi supusă ionizării doar partea superioară cu rolul de parasolar. Procesul realizării geamurilor fumurii impune ca geamurile auto să fie demontate. O echipă de tehnicieni experimentați Sen92 demontează geamurile laterale și luneta. Pentru lunetele fixate prin lipire, se folosește o metodă specială de demontare, care implică tăierea masticului cu ajutorul unui cuțit flexibil. După demontare, tehnicienii curăță cu atenție geamul și rama de vechiul kit. Geamurile demontate și curățite de kit sunt duse în spațiul de curățare și pregătire pentru ionizare. Marginile lunetei și conectorii sistemului de dezaburire sunt izolați cu bandă protectoare de hârtie. A doua etapă constă în curățirea atentă a geamurilor. În primul rând, vor fi degresate cu substanțe speciale și șterse atent cu bucăți mari și curate de tifon. După degresare se aplică un strat de oxid de aluminiu. Acesta va fi uscat la câteva sute de grade Celsius cu ajutorul unui uscător industrial. Acum, geamurile sunt gata pentru ionizare. Ionizarea efectivă este a treia etapă a procesului de realizare a geamurilor fumurii. Sen92 Pitești dispune de cuptoare speciale în care se ionizează geamurile. La interior, cuptoarele prezintă rame dedicate susținerii geamurilor. Odată introduse geamurile în cuptor, aerul este evacuat. Procesul de vidare poate dura între 30 și 45 de minute. În centrul cuptoarelor se află montat un anod din inox. Geamurile sunt așezate în cuptor cu fața interioară orientată către anod. Un curent electric trece prin anod și ionii de inox încep să se depună pe geamuri. Durata bombardamentului cu ioni este direct proporțională cu intensitatea înnegririi geamurilor. Sen92 are în dotare și cuptoare cu anod mobil, care permit ionizări cu mai multe densități în același cuptor. De exemplu, dacă cineva dorește ca geamurile laterale să fie 30% colorate, iar luneta 50%, acest lucru este posibil într-o singură trecere prin cuptor. Timpul de așteptare este redus substanțial. După ionizare, geamurile sunt scoase din cuptor și pregătite pentru montarea pe automobil. Banda izolatoare este îndepărtată, geamurile sunt supuse unei alte curățiri. Etapa a patra. Specialiștii Sen92 montează geamurile laterale, respectând exigențele tehnice ale fiecarei mărci auto. Luneta se va fixa printr-un proces similar cu cel industrial. Cu măestrie, cu ajutorul unui pistol cu aer comprimat, se aplică masticul pe rama lunetei într-un strat uniform. Luneta este montată pe automobil. În 30 de minute, masticul de fixare se întărește. Acum avem o mașină cu geamuri fumurii. Clienții pot urmări desfășurarea procesului de ionizare așezați comod la o masă din barul aflat în incinta atelierului de geamuri fumurii al Sen92. Geamurile fumurii nu sunt doar estetice. Ele vă protejează de căldură și de radiații ultraviolete.
Protecția oferită de geamurile fumurii scade riscul cancerului de piele și reduce decolorarea scaunelor și a interiorului. Vara interiorul mașinii este răcoros și consumul de combustibil este redus la mașinile cu aer condiționat. Despre fabricarea geamurilor fumurii cu folie autoadezivă vom vorbi în episodul următor.